Bună și bine ați revenit la Nagarjuna, cursul 3. Să începem acum un nou capitol, este capitolul 10 și are o denumire faină. Se numește o examinare sau o investigare a focului și a lemnului de foc. Și încă există acest argument, cum că domnișoara cu telescop, până când nu se uită la stele, nu putem să o denumim astronom. Deci privitul la stele trebuie să se întâmple înainte ca ea să iasă din casă, nu? Înainte ca astronomul să iasă din casă. Deci e puțină confuzie aici. Și oponentul zice așa: uite, am eu o soluție. Hai să discutăm acum despre foc și lemnul de foc. Și conform cu ce zic eu, o să aduc niște clarificări, o să rezolvăm problema asta dacă luăm exemplu focului și al lemnului de foc. Și tipul ăsta e din școala inferioară a Abhidharma, care zice că întâi a fost ochiul și apoi a fost privitul. Sau că astronomul a fost mai la început și apoi când s-au uitat la cer și că a fost denumit de fapt astronom înainte să se uite la cer. Și ei zic așa că poziția noastră este susținută de exemplul ăsta, relația dintre foc și lemnul de foc. Și ca să apreciem cu adevărat acest capitol, aș vrea să explorăm întâi, să ne uităm întâi la 4 cuvinte din sanscrită care ne vor ajuta să înțelegem mai bine acest capitol. Primul, Indhana, Budshing, în tibetană. Acest cuvânt, Indhana, vine din rădăcina id sau ind, care înseamnă a da foc la ceva, a aprinde. Și cred că are legătură cu o rădăcină mai veche indo-europeană, care vine de la ed, se traduce, devine it, sau în engleză se mai traduce că e mănâncă sau că e obez sau că e comestibil, iar partea de a aprinde, cealaltă, care înseamnă a aprinde ceva, a arde ceva, are legătură cu predecesorul unei rădăcini kand, care înseamnă a arde. Și vezi rădăcina asta în cuvântul incandescent, a aprinde, kindle. Și cred că în trecut era și s înainte, scand, care asta a devenit cuvântul shine, a străluci. Deci are legătură și cu a arde. Ed, ind și kand și scand au legătură cu a arde, a aprinde. Și acum noi discutăm despre ochi care privește un obiect. Deci ochiul lui Michael se uită la suc. Ochiul lui Michael se uită la sucul de portocale, de culoarea portocalelor. Și avem 3 lucruri diferite, distincte. Deci cel care acționează, Choni Lama îl denumește agentul, să spunem, cel care întreprinde acțiunea. Apoi aveai obiectul acțiunii și apoi ai acțiunea însăși. Deci obiectul acțiunii, agentul acțiunii și acțiunea propriu-zisă în cazul nostru. Și acum vă provoc, în cazul focului, cine e agentul și cine e obiectul agentului? Care e agentul în cazul focului? Și vă dau câteva alegeri. Iată-o pe prima. Indhana, lemnul. Este lemnul agentul? Este lemnul precum ochiul care vede un obiect? Pentru că
lemnul alimentează focul, ok? Asta e o primă posibilitate. Sau, următorul cuvânt în sanscrită, Agni, și după cum probabil știți, Agni înseamnă foc. Ce interesant, că rădăcina e Ag, care înseamnă să te miști precum un șarpe. Deci flăcările se mișcă, dansează. Agni înseamnă foc. Și în indo-european avem și rădăcina de la condus. Act, active, agile, agent, toate vin din această rădăcine ag, care înseamnă a te mișca sau a face ca lucrurile să se miște. Și a sufixul ni, deci agni, înseamnă foc. Și în engleză s-au generat cuvintele ignite sau aprinde, tot a aprinde înseamnă ignite. Deci avem lemnul de foc, avem focul. Și care este ordinea? Focul acționează asupra lemnului de foc sau lemnul acționează asupra focului? Deci ochiul se uită la sticlă, sticla e obiectul, privitul este acțiunea și ochiul e agentul. Dar în cazul focului, cine e cel care acționează? Focul este rezultatul lemnului sau lemnul este cel care aprinde focul? Sau lemnul este agentul? Da? Deci e puțin confuz, trebuie să ne gândim. Și mie mi se pare confuz. Hai să mai luăm câteva exemple și apoi trecem la Daha. Serpa, în tibetană, și înseamnă a arde. Deci focul arde lemnul. Sau lemnul hrănește focul. Dar da este rădăcina aici, care se traduce a arde. Cred că are legătură cu dha, iar dh se traduce, se schimbă în f în engleză, pentru a-l face agent, adaugi r și uite așa a ajuns fire. Și dhr înseamnă dharma, a menține ceva. Și se duce în cuvântul firm și se traduce copac, pentru copacul era în lumea străveche ceva care era greu de mutat. Încă un cuvânt pentru voi mai am. În acest capitol, ei vor discuta despre focul care arde lemnul. Și uite următorul cuvânt, nirvana. Mereu auzim despre nirvana, înseamnă să sufli o lumânare, să o stingi prin. Dar aici Nagarjuna folosește cuvântul fără referință la eliberare, ci doar că focul s-a stins, da? Fără să aibă legătură cu eliberatul. Deci focul s-a stins pe el însuși. Iar V în sanscrită e aproape W. Și traducerea nirvanei este să mergi dincolo de suferință, de jale. Nis e prefix care se traduce nu, sau ceva care degenerează până când se consumă. Apoi ai cuvintele neither, beneath, underneath. Van înseamnă să sufli și apoi se nasc cuvintele ventilator, a ventila și vânt. Deci rădăcina asta generează. Și e interesant că în capitolul ăsta vedem nirvana folosit doar cu scopul de a da de înțeles că se stinge focul.
Și asta te duce și către ideea de a sufla, a-ți împrăștia, a sufla furia pe care o ai față de soțul tău. Și asta este apoi nirvana, nu? Hai acum să mergem la începutul capitolului 10 și vom trece prin versete, unul câte unul. Primul, în mod tradițional, e împărțit în două. Și tratat primele două linii în tibetană și apoi am următoarele două linii. Și apropo, sanscrita încă există și e interesant că dacă vrei să înveți sanscrita, textul cărții astea e foarte fain pentru a studia. Nu pun așa mare accent pe învățatul sanscritei, pentru că majoritatea limbii este pierdută în ziua de azi, dar în tibetană există 500.000 de cărți scrise, dar în sanscrită ai poate câteva sute. Deci nu știu dacă e necesar efortul să înveți sanscrita în zilele de azi, dar tibetana este exact la fel precum cărțile scrise în sanscrită. Rare ori vezi diferențe. Deci, iată, prima jumate din primul verset. Now, the way that Nagarjuna explores the other guy's example. Și acum Nagarjuna, cum abordează exemplul celui adversar, Nagarjuna îi spune, nu te complica. Dacă te gândești la cum focul consumă lemnul de foc, atunci totul se clarifică. Discuția despre fetița care trebuia să fie mai întâi sau privitul către stele trebuia să fie mai întâi și mai târziu fetița era denumită astronom, întreaga discuție este reconciliată de exemplul ăsta cu foc și lemnul de foc, dar apoi Nagarjuna zice, stai că nu e chiar așa. Ei bine, este focul separat de lemnul de foc sau nu? Este focul un lucru separat de lemnul de foc? Voi ce credeți? Nagarjuna zice, uite, fie lemnul de foc e foc sau lemnul de foc nu este foc. Și zice, ok, să spunem că tu ai zis că sunt unul și același lucru, dar nu sunt, pentru că nu te poți arde ținând doar lemnul de foc în mână. Deci eliminăm posibilitatea asta de la început. Putem spune că lemnul de foc nu este echivalent cu focul. Nu sunt unul și același lucru. Dacă lemnul de foc era focul, atunci agentul, deci cel care arde și cel care este ars, ar fi fost unul și același lucru. Dacă iei lemnul ca fiind cauza focului, atunci lemnul ar fi fost cel care arde. Deci nu e posibil ca focul și lemnul să fie unul și același lucru. Deci eliminăm această posibilitate și mergem apoi la posibilitatea că focul și lemnul nu sunt același lucru, deci sunt separate. Și apropo, am ratat o poză aici. Oamenii care se uită la un foc de tabără și unde am crescut eu în Arizona, e foarte frecvent să întâlnești copiii care merg în deșert și fac un foc mai mic, nu ca ăsta mare. Și îi vezi în jurul focului de tabără și tipul ăsta, oponentul lui Nagarjuna, zice așa: ceea ce face ochiul când se uită la o stea nu este ireal, ci este real. Adică pentru el este existent prin sine, vine de la sine. De ce? Pentru că focul lasă arderi pe lemn. Și zice el, când cineva se uită la stele, se întâmplă cu adevărat, pentru că se întâmplă cu adevărat și când focul arde lemnul. Deci e același lucru, e logică, raționament paralel.
Următorul verset, a doua... One more picture before. Apropo, încă o poză mai avem. Nagarjuna says, Nagarjuna if the fire spune was the wood, că dacă focul era lemnul, person making a pot out of atunci clay would be persoana care face o Alright, and that's easy to understand. oală din It's one of the few easy things to understand. clay de ăsta, pământ, lut, atunci persoana era oala. Deci dacă focul era lemnul de foc, atunci această fetiță era oala pe care o face. Deci ceea ce face lucru era Then the potter is the pot. obiectul pe care îl face. This girl would be a pot. Deci olarul era oala pe care o face și cumva era lipită parte din mâinile ei. Dar nu e posibil. Hai să mergem și la a doua parte din primul verset. Anyash chad in dana in dana da pure de parit. Kalteshi ne neshina. If the wood is not the fire, if the wood and the Dacă fire are separate. focul și lemnul de foc sunt separate, Here's a principle when you're reading the Nagarjuna. iată un principiu când Is citești this pe fire Nagarjuna. separate from the wood or not? Este acest lemn separat de foc sau nu? Da, Is it sunt separate. self-existently separate? Este separat în mod existent prin sine? Nagarjuna is gonna keep pulling out this word Pentru self-existent. că Nagarjuna Observer? o să facă mereu referire la cuvântul ăsta existent prin sine, adică fără semințe karmice în mintea observatorului. Este lemnul separat de foc? Și Nagarjuna ar zice nu, nu e focul separat de lemn. If the wood Dacă was lemnul distinct from the fire, era distinct de foc, atunci ele nu s-ar suprapune, nu ar avea contact niciodată. Când zic că se suprapune, to mă touch refer la a face contact. Și cineva poate să-mi zică, gheșe mai că stai că nu e același lucru. Uite, ăsta e contactul și ăsta e suprapunerea. Dar trebuie să înțelegi că dacă fac contact, o parte a unuia din ele trebuie să se suprapună pe celălalt. De ce? Pentru că e un punct de contact. În matematică, un punct este un punct care nu are înălțime și lățime. Dar în realitate, când și două lucruri se ating, trebuie să fie un punct de contact. Trebuie să existe o parte de mai mulți milimetri unde se suprapun, ocupă același loc, altfel n-ar exista contact. Și zice așa, dacă focul și lemnul nu fac contact niciodată, adică sunt diferite, separate una de alta și nu fac contact niciodată, atunci ai putea avea foc oriunde, unde nu există foc. Da, uite un foc aici. Da, unde e lemnul? N-ai nevoie de lemn, că nu sunt separate. Nu e nevoie să se atingă. Nu trebuie să fie lemn în cameră ca focul să existe. De ce? Pentru că focul se întâmplă unde e lemn, nu? Dar nu se pot atinge, nu? Deci nu se pot suprapune. Deci sunt separate. Deci atunci rezultă că poți avea foc aici și lemn în altă cameră. Pentru că nu trebuie. Pentru că dacă nu trebuie să se atingă, ai putea avea focuri peste tot în lume, fără lemne. Da, dar stai că trebuie să se atingă și trebuie să aibă contact. Deci focul este lemn. Nu poți să le ai în ambele direcții și Nagarjuna te face să scoți perii albi din cap, să-ți smulgi părul. Deci dacă fac contact, o parte mică din foc trebuie să fie lemn și tu zici nu se poate și deci nu au contact. Deci ai grijă atunci, pentru că trebuie să ai extintor de foc chiar și în baie. Dar nu, că n-am nevoie, că n-am lemn acolo. Nu contează pentru că nu trebuie să atingă lemnul să apară focul. Ok, deci dacă nu ești confuz acum, înseamnă că nu mi-am făcut bine treaba până acum. Următorul verset combină versetul 2 cu 3. Cine e el? Choni Lama. Deci nu doar că focurile ar izbucni
în interiorul toaletei They tale, would also burn dar forever. ar arde la nesfârșit. De ce? Pentru că nu ard din lemn, pentru că pot arde de unul singur. Okay, then Da, they da, overlap. da, tu zici nu că trebuie să atingă și tu zici da, da, apoi se suprapun și într-un punct focul e lemn și lemnul e foc. Și deci poți să... în felul ăsta trebuie să, dacă nu se ating, trebuie să fii atent că poate să apară foc chiar și în toaletă sub fundul tău. Pentru că ai zis că nu trebuie să se atingă. Bine, deci dacă am zis asta, lemnul poate să fie în camera aia și focul să apară în toaleta ta când tu ești pe budă. Deci ceva e dubios aici, da? Deci ce se întâmplă? Poate că o entitate separată cauzează focul și lemnul. Și poate că lemnul nu are nimic de a face cu focul sau mantra cu vindecatul cancerului. Nu au legătură. Poate că ambele vin din altă parte. Ok. Și apoi, nu doar că focuri ar putea izbucni în toaleta ta, dar tu nu ai putea ieși, nu ar putea nici fi stinse, pentru că n-au nevoie de foc. Pur și simplu arde de unul singur, da? Și în al treilea rând, poți avea foc fără combustibil. Și nu ar mai trebui să depui efort să adun lemne, pentru că dacă el există fără lemn sau combustibil, sau să cumperi benzină la motor, pentru că va arde fără combustibil. Deci motorul mașinii va merge fără combustibil. Și iată un alt verset care m-a confuzat când l-am citit prima dată, pentru că pare că se repetă, dar dacă îl investighezi cu atenție, vei observa că versul 3 e o justificare a celui de-al doilea și explorezi tu în continuare. Dacă focul nu depindea de lemn, atunci da, focul poate apărea oriunde și vor ține mereu, nu se vor stinge. Iar focurile pot dura mereu pentru că n-au nevoie de combustibil. Și vor arde la nesfârșit pentru că nu are ce să se consume, combustibil nu are ce să consume și nu ar trebui să mai mergi să strângi lemne sau să iei combustibil pentru motorul de la mașină. Și asta e similar cu presupunerea că ochiul nu trebuie să depindă de cauzele lui, pentru că nu există conexiune între ochi și cauzele lui. Și nu ar mai fi nici cauza privitului, pentru că privitul și ochiul și chimicalele din ochi ar fi separate, nu s-ar fi atins niciodată între ele. Deci se duce cu argumentul ăsta și către capitolul anterior. Și asta e scopul, pentru că capitolul ăsta este folosit de oponentul lui ca să demonstreze ce a vorbit în capitolul anterior. Deci, țineți minte, ochi, astronomul și stelele. Și concluzia e că soarele ar arde la nesfârșit. Dacă hidrogenul care e în soare și soarele ar fi fost separat, atunci soarele nu s-ar fi extins niciodată, pentru că nu are ce să se consume. Și Abhidharma zice că soarele la un moment dat se va stinge și Stephen Hawking spune același lucru, deci probabil și el studia Abhidharma. Următorul verset. Apropo, asta este o metodă folosită de Nagarjuna pentru a demonta ce a spus altceva și apoi îi dă din nou ocazia ca el să riposteze și apoi iarăși îl pune la pământ. Deci tipul îi dă un pumn, apoi el vine din nou cu un pumn și apoi Nagarjuna îl pune la pământ.
Deci Nagarjuna This verse is kind of the face same as the last knockout. verse. Deci e similar cu cel din strofa trecută, doar că acum scopul e ca să-l îi dea knockout, da? Iată primul punct, primul pumn. And now suppose you think Și to acum yourself, să he says, presupunem că tu gândești așa, îi spune celuilalt oponent, că arsura este de fapt lemnul. Deci avem foc, avem lemnul de foc, avem arderea, daha, și acum tipul zice, știi ce? Că arderea este focul, că nu sunt separate. Și sincer, exemplul lui cu focul este controversat, e dificil să-ți pui mintea pe lucrul ăsta, că dacă o bucată de lemn arde, e greu să distingi între foc și lemn, nu? Deci dacă arderea este lemnul, atunci ce arde în afară de lemn? Repet, tipul zice că dacă te gândești cu adevărat la foc și la lemn că sunt amestecate, Nagarjuna îi răspunde, ok, deci dacă lemnul arde alte lemne, arde de unul singur, nu are nevoie de foc, că sunt amestecate. Deci poți să pui niște lemne la un loc și ele se pot arde una pe alta, da? Fără foc. Pentru că un băț deja e amestecat cu focul, nu? Ok. Arderea lemnului nu ar putea arde lemnul. Și de asta puștiul ăsta e confuz, că tocmai ai auzit versetul ăsta. Dacă arderea era focul, dacă arderea era foc, atunci un chibrit ar putea arde alt chibrit fără foc. De asta e puțin confuz. Băiețelul ăsta te reprezintă pe tine, da? Următorul verset. Și ce are legătură cu mantrele, tot ce vorbim? A recita mantra înseamnă că e egal cu vindecarea cancerului. E una și același lucru. Deci, vindecarea cancerului este cauzată de vindecarea cancerului. Și dacă ele sunt una și același lucru, atunci nu mai trebuie să reciți mantra. Mantra recită. Mantra vindecă cancerul. Ele se amestecă, sunt una și același lucru, deci nu mai trebuie să spui mantra. Mantra este vindecatul cancerului. Și în cazul ăsta nu mai ai nevoie de mantra. Pentru că vindecarea cancerului este vindecarea cancerului. Pentru că mantra este vindecatul cancerului. Ați înțeles? Ok. Apropo, dacă nu te gândești la lucrurile astea și renunți, nu să fii în stare să folosești mantrele. Deci îmi pare rău. Trebuie să coci lucrurile astea. Trebuie să te duci la un retreat la Diamond Mountain și în timpul tău liber să te gândești la Nagarjuna. Și într-o zi să le înțelegi și mantra să funcționeze pe deplin. Și e fain. Și o să-ți ia ceva timp. Geshe Michael, ar trebui să mă opresc din mantre până când nu înțeleg pe Nagarjuna? Nu. Continuă să le reciți și o să te înțeleagă să înțelegi mai bine și pe Nagarjuna. Și apoi Nagarjuna să te ajute să înțelegi mai bine mantrele, să le facă să funcționeze. Ok, strofa 5. Deci, oare... Deci am spus că focul nu este lemn. Deci focul și lemnul sunt separate, da? Și că nu se pot suprapune. De ce? Pentru că un centimetru din lemn nu poate fi foc. Fie e complet sau nu. Deci sunt separate? Da. Sunt. Se suprapun vreodată? Nu. Ok, deci... Atunci focul nu poate arde lemnul. De ce? Pentru că nu-l atinge niciodată.
They do touch. Nu. Okay, then they Ei se overlap. ating. Okay, Deci se then the suprapun. firewood is the firewood. Deci Right. Then the lemnul firewood este is the foc. firewood. Deci You don't need a match. focul poate să ardă oriunde unde și nu mai ai nevoie de chibrit. Deci e ceva ciudat la care nu te ai gândit niciodată. Și nu da vina pe Nagarjuna. Ceva, lucrurile care credeai că cauzează alte lucruri și te gândeai la ele toată viața că așa funcționează și nu le-ai analizat, îți dai seama că de fapt nu funcționează așa. Și tu reciți în continuare mantre, deși nu știi cum funcționează. Deci dacă focul nu atinge niciodată lemnul și ele nu se suprapun, atunci nu poate să existe o ardere. Dacă focul nu atinge lemnul, nu există ardere. Dacă focul nu atinge lemnul, atunci nu poate exista niciodată o ardere. Dacă focul nu atinge lemnul de foc, atunci nu poate exista arderea. Și dacă nu există ardere, nu există nici nirvana. Ce înseamnă? Dacă nu există foc, nu există nici foc care să se consume. Dacă focul nu atinge niciodată lemnul de foc, atunci nu va fi niciodată foc. Și dacă nu pornește focul, atunci nici nu se va termina niciodată. Și dacă nu se termină niciodată, în sanscrită se traduce, dacă nu există oprirea focului, terminarea focului, atunci focul va fi fierbinte la nesfârșit, pentru că arderea e parte din foc și nu se poate consuma niciodată, nu poate începe niciodată. Deci, de câte ori vedem un foc, pur și simplu el va continua să ardă. Nu își va pierde niciodată swalinga. Înseamnă semn masculin, dar în filozofie înseamnă focul nu își va pierde niciodată calitatea de a fi fierbinte și arzător, ci își va menține această calitate la nesfârșit. De ce? Pentru că nu se consumă niciodată. De ce? Pentru că nu arde niciodată. De ce? Pentru că focul nu atinge niciodată lemnul. Să coaceți lucrurile astea. Apropo, Nagarjuna concludează și zice că dacă focul ar putea arde fără niciun contact, atunci, următoarea poză, atunci un chibrit ar putea aprinde o țigară fără să o atingă, fără să se suprapună peste ea. Deci, cineva ar putea aprinde o brichetă în Guadalajara și o brichetă ar arde în Sedona, pentru că nu trebuie să se atingă, conform cu ce am zis mai devreme. Ok, oricum nu vrem să fumăm. Următoarele două versete, 6 și 7. Acum e un lucru cu skepsis. Versetul 6 este oponentul și versetul 7 e Nagarjuna, dar el nu-ți spune. Dar când devii expert în a citi Scriptura, vei ști care verset este greșit și care este cel corect. Și am auzit mulți oameni explicând poziția celuilalt ca fiind poziția lui Nagarjuna într-un mod foarte elocvent, dar era complet greșită explicația aia. În opinia mea, eu nu cunosc o traducere bună a acestui comentariu. Eu nu am întâlnit până acum. Oponentul îi zice așa, uite, când un bărbat atinge o femeie și femeia atinge un bărbat, ei sunt
Ei sunt separați. Da, femeia nu e bărbat și bărbatul nu e femeie. Deci asta e singurul motiv pentru care ei se pot atinge. Dacă ar fi fost unul și același lucru, ei nu s-ar mai fi atins. Și noi nu am mai fi fost aici, că părinții noștri nu s-ar mai fi atins între ei. Deci, femeia atinge bărbatul și bărbatul atinge femeia și este pentru că lemnul și focul sunt separate. De asta poți avea atingere între ele. Ele nu se pot atinge dacă nu sunt diferite, adică nu se pot atinge pe ei înșiși. Ca ceașca de cafea nu se poate atinge pe ea însăși, pentru că această ceașcă nu e diferită de ceașcă. Deci, ca să ai contact, trebuie ca lucrurile să fie diferite, să existe. Deci, e simplu, ca băieții și fetele. Și apoi se ating. Și de asta sunt diferiți. Așa și focul și lemnul trebuie să fie diferiți ca să se poată atinge. Și celălalt răspunde, dar nu înțeleg de ce trebuie să complicăm așa mult lucrurile. Versetul numărul 7 e răspunsul nostru, al lui Nagarjuna. Și zice așa. Acum ne întoarcem la acel verb când spuneam că ceva delimitează altceva. Știi ce? Este oare această sticlă de suc definește cafeaua, ceașca, sau bărbații definesc pe femeie sau femeia definește pe bărbat? În cazul ăsta ei ar trebui să fie separați. Dacă ei se ating în ghilimele. Apropo, celălalt oponent zicea de atingere în sensul de atingere fizică între obiecte. Dar Nagarjuna zice așa, ok. Deci, nu poți să spui cu adevărat dacă un bărbat e bărbat până când nu e în cameră cu o femeie. Nu poți distinge bărbat fără femeie. În sensul ăsta, ei trebuie să se atingă. În sensul că trebuie să fie în același loc. Uite, avem aici o poză. Bărbat și femeia trebuie să fie în aceeași poză pentru a aprecia diferența între un bărbat și o femeie. Trebuie să fie în aceeași poză. Și apoi poți să zici, uite, ea are barbă, ea nu are barbă. Ea are ruj, el nu are. Deci, când sunt în aceeași fotografie, când sucul e lângă ceașca de cafea, atunci poți să spui că e un contrast între ele care... Asta definește pe fiecare în parte. Deci fiecare se definește pe celălalt, prin celălalt. Când sunt în aceeași poză, atunci primul vorbește despre diferența dintre al doilea și al doilea se definește prin diferența față de primul. Vrei să spui că se definesc unul pe altul? Da. Atunci trebuie să spui că au contact. Trebuie să crezi că au contact. Oare au contact? Da. Se suprapun? Nu. Fac contact fără să se suprapună? Da. Unde e punctul de contact? Fix acolo unde se suprapun. Deci nu-mi spune că bărbatul definește femeia și femeia definește bărbatul pentru că nu se pot atinge. Nu, trebuie să se atingă ca să se definească reciproc. Corect, de înseamnă că se suprapun. Nu, se ating fără să se suprapună. Atunci nu e punct unde se ating. Deci nu e punct unde o zonă se suprapune cu cealaltă. Că asta înseamnă contactul. Nu e ca și când e un punct mic din partea bărbatului care atinge un punct mic, cum e aici. La un moment trebuie să se suprapună, pentru că altfel nu se ating. Deci astfel că sunt deconectate și nu poți să spui că unul e definit prin celălalt. Nu poți să spui că unul este delimitat de celălalt. Nu poți să spui asta. E foarte subtil și dacă te gândești la astea, să înțelegi. Nu renunța, nu fi leneș.
Vrei să vindeci cancerul cuiva cu mantrele tale în Medicine Buddha? Atunci trebuie să înțelegi lucrul ăsta. Și spun că dacă nu le înțelegi, nu poți vindeca o altă persoană cu mantrele tale. Pentru că nu știi ce faci. Atunci urli la soțul care nu există în bucătărie. Făcând mantre fără să le înțelegi pentru a face cancer, pentru a vindeca cancerul, e ca și urlatul la soțul din bucătărie care nu există. Wow, stai puțin. Ei, hai că am terminat lecția asta. Deci gândiți-vă la ce am zis. Se pot atinge fără suprapunere? Nu. Dacă se suprapun, înseamnă că nu înseamnă că sunt același thing, e același lucru și că bărbatul e femeie și femeia e bărbat și că nu se definesc unul pe celălalt. Ideea pentru noi e așa că o mantră nu poate vindeca cancerul dacă mantra nu atinge cancerul și mantra nu atinge cancerul. Deci e un lucru care cauzează mantra și la fel cauzează și vindecarea. Care e acela? Acela este salvarea vieților animalelor, de exemplu. Salvarea animalelor face ca mantra să lucreze pentru a vindeca cancerul. Gândește-te la asta. Ne revedem în lecția următoare. Yay.